registrăm, v-am spus. Da. Ok. Doamna Rodica, mai sunteți cu noi? Da, sigur că Da. sunt. Da, într-adevăr, se merită programul de utilizat, de încercat. Eu acum mi-amintesc de ce ne-am oprit noi la Microsoft Teams, ne-am oprit și din cauza confidențialității. Nu știu de ce, dar mi s-a părut nou că din ce mi s-a explicat, că are un grad mai sporit de confidențialitate. Teams-ul față de Classroom-ul nu răscolește atât prin calculator, nu știu de ce atunci mi s-a spus și din cauza asta l-am și ales. Pentru că este o parte mai puțin pozitivă a programelor, pentru că odată instalate au acces la unele informații din calculatoarele noastre. Ok. Poftim. Tatiana Pascaru. Da, vă rog. Eu am rămas uimită și incitată. Incitată din considerentele că în Classroom, în Zoom, în Google Meet deja am lucrat și acest Microsoft Teams este interesant și în același timp trebuie să vedem, să căutăm, să deschidem niște paranteze, cum ar fi, în cazul dat, paranteza cea mai mare, cred că ar fi banii. Dar măcar să putem iniția niște conferințe cu ajutorul acestui program. Asta și a fost scopul meu și eu vă mulțumesc. Scopul meu a seminariilor mele este de a vă deschide niște paranteze, de a arăta niște lucruri noi pe care nu să le perfecționați, ulterior să le redescoperiți, să vă informați mai mult, pentru că nu reușim noi în câteva sesiuni să toate informații să o procesăm. Dar dumneavoastră urmează să o studiați, să o analizați și să descoperiți aceste programe noi în detaliu. Da, poftim? Domnul Petru, dacă îmi permiteți încă o întrebare. Atunci când inițiem o întâlnire, un seminar, noi ca administratori putem să repartizăm în grupe, să lucreze sincron colegii? Da, este așa o posibilitate. Putem puteți crea, da, este așa posibilitate. Puteți crea grupuri de lucru, da, individuale, să repartizați pe grupuri. La fel ca și pe Classroom. Din câte cunosc eu, dacă nu greșesc. Da, și în Classroom se creează grupe de lucru. Vreți cu studenții, cu elevii, cu profesorii și respectiv se creează grupa, acolo se plasează toate materialele cu care se lucrează. Nu asta am avut în vedere. Nu asta am avut în vedere. La moment, atunci când avem ședința, ca să-i repartizăm în grupe, pentru că știu că în Meet pe contul acesta G Suite sau este un cont aparte cei care prezintă de la minister ceva de când avem formări. Ei ne plasează în grupuri și la moment lucrăm chiar în întâlnire, nu aparte. Da. Eu știu pe Classroom cum, de asta și întreb, avem posibilitate? Are și Classroom posibilitatea asta, dar în cazul în care este o versiune plătită, pentru că și Classroom are o versiune contra cost, care are dă niște posibilități mai avansate, ca să mă exprim corect. La fel și Teams-ul, fiind de contra cost, dă posibilitățile astea. Eu chiar le utilizam, sunt foarte comode, repartizezi grupurile, după care grupa transmite sau dă delegație unui membru, unui reprezentant, el vorbește. Da, este posibilitatea asta. Da, mulțumesc mult. Cu drag. Ar fi o provocare, da, pentru toți dumneavoastră să descoperiți acest program. Și chiar și la Google Classroom, vedeți, poate vă interesați care ar fi costurile și faceți o comparație. Pentru că programele contra cost ne oferă foarte multe posibilități, mult mai mult decât programele gratuite. Pentru că ce este gratuit este limitat pe un anumit nivel, pe o anumită etapă, după care da, nu putem lucra pe deplin, nu putem utiliza sau folosi pe deplin programul dacă este gratuit doar, la versiunea gratuită. Da, poftiți, haideți, sunt 33 de participanți, 34, până când avem 3 numai.
Sunt foarte mulțumită, vă mulțumesc foarte frumos de informații utilă. Într-adevăr, o platformă nouă, cu noi posibilități. Vă mulțumim foarte frumos. Da, și eu vă mulțumesc. Mă numesc Angela Casian, sunt profesoară în Gimnaziul Călnățuia Ioanu Hâncești și după o zi de muncă foarte încărcată, la moment mă simt optimistă și curioasă de a învăța ceva nou, în care vă mulțumim și pentru prezentările care ni le oferiți, sunt foarte binevenite. Cu câte mai multe programe. Da, poftiți, doamna Tatiana. Vă rog. Cu cât mai multe programe facem cunoștințe, cu atât ne pare chiar mai ușor adică primele, una, a doua, puțin mai greluți. Cu mult, chiar dacă sunt mai dificile puțin, mai complicate, nouă ne par că sunt mai ușoare să mai iasă. Deci, cât mai multe informații, cu atât mai bine putem să ne descurcăm cu celelalte care le știm și astea care le învățăm. Învățăm una nouă, cealaltă și mai ușoară ne pare. Trebuie în fiecare zi să studiem, nu vă opriți aici, participați și mai departe, la cursuri, la seminarii. Informați-vă despre programele care eu vi le-am prezentat, care urmează vi le prezint. Și ok, poftim, cine mai dorește. Mulțumim mult pentru explicația dumneavoastră liniștită, explicită. Și pentru noi, cei mai în vârstă, chiar ne prinde bine. Da, eu știu că poate pentru profesorii mai tineri, informația care o transmit eu este informație mai puțin utilă, pentru că, mă rog, este informație de bază. Pentru că, da, m-am oprit la informația asta de bază din început, pentru că ia mai puțin timp. Dacă vrem să mergem mai departe, trebuie mult mai mult timp să dedicăm, să facem și exerciții, să facem niște grupe de lucru și lucrul ăsta trebuie să-l facem și iarăși pe un program nu gratuit, dar contra cost, să achiziționez pachetul contra cost Zoom în cazul ăsta, ca să putem face echipă de lucru. Eu aș dori să vă dau și sarcini ca să lucrați pe grup, să creați fiecare grup câte un test de evaluare, spre exemplu, cu 2-3 întrebări. Și să analizăm fiecare test, să analizăm reușitele, nereușitele, dar asta ar lua foarte mult timp. Eu v-am dat, da, cum am spus, startul, începutul, imboldul, urmează dumneavoastră să descoperiți. Și dacă ar fi cazul, putem reveni la niște sesiuni de formare ulterior. Eu v-am transmis în grup un chestionar, dacă doriți, foarte puțin l-au completat, doar 15 persoane, dacă doriți, puteți acolo interveni cu niște idei asupra ce cursuri am putea noi să mai organizăm, ce fel de seminare și ca ulterior să le discutăm. Domnul Piotr, toate întrebări. Domnul Piotr. Da, spuneți. Astăzi internetul numai la mine a fost ceva problemă sau la toată grupa? Nu am... La toată grupa, la mine tot. La toți au fost. Da, eu în special am avut și eu niște probleme cu internetul, dar sper data viitoare să nu le avem, pentru că este greu de lucrat cu internetul când merge greu. Eu n-am reușit să înregistrez seminarul personal pentru că îngreuna foarte mult, îngrela, da, conexiunea. Și din cauza asta nu am înregistrat. Formularul unde l-ați... Formularul l-am pus în grupul nou creat pe Facebook. Puteți intra acolo, îl vedeți chestionarul și acolo veniți cu ideile dumneavoastră. Ce nevoie aveți de formare, pentru că eu nu vă cunosc, da, fiecare. Și acolo aveți posibilitatea să vă expuneți, ca poate ulterior să mai organizăm niște cursuri de formare sau să le extindem. Să extindem cursul ăsta de Microsoft Teams, să-l formăm într-un format așa mai complex, da, pe o platformă Zoom contra cost sau chiar Microsoft Teams, poate instituțiile dumneavoastră, dar nu știu dacă direct o să achiziționeze. Dar pe Zoom să le organizăm, dar într-un format extins. În detaliu să analizăm, să lucrăm pe grupe.
atât pe Microsoft Teams, cât și la lecțiile care au trecut, la temele legate de Excel sau la temele care urmează, la crearea unui blog, crearea unui website, la PowerPoint, iarăși, studiem programul PowerPoint, pentru că programul PowerPoint, pe lângă prezentările standard, oferă și posibilități de a crea invitații, de a crea cărți de vizită, de a crea publicitate, oferă foarte multe lucruri pe PowerPoint-ul. Adică eu iarăși o să vă explic niște lucruri generale, dar dumneavoastră trebuie să le studiați amănunțit de sine stătător sau să ne reîntoarcem, să organizăm seminarii mai departe. Împreună lucrăm în grupuri. Domnul Petru, dacă îmi permiteți să vă mai întreb ceva. De exemplu, noi în Canva putem să creăm un certificat de participare. Da, exact. Puteți crea și în vreau Canva. să întreb, da, și vreau să întreb cum ar putea fi automat completate cu numele, prenumele pentru fiecare participant. Am putea să facem lucrul acesta? Puteți să ne inițiați puțin data viitoare? Dar nu contează. Nu contează în Canva sau în altă aplicație, poate, nu știu, în Publisher sau în ce le faceți din asta? Eu personal o să le fac în PowerPoint, pentru că sunt programe... Sau PowerPoint, dar automat, să le completăm automat. Automat nu. Eu ce o să creez, iată, certificate, o să încep de la început și o să fie, de exemplu, sunt 100 de participanți, o să am 100 de foi, o să dublez. O să dublez paginile și o să introduc numai numele și prenumele. Pentru că ca să putem crea automat niște certificate, avem iarăși nevoie de programe contra cost. Nu există programe gratuite care, din câte cunosc eu, care să ne ofere posibilitatea asta, ca automat să introduc numele și prenumele. Eu nu știu, am înțeles că s-ar putea de făcut o legătură dintre Publisher, acolo să facem certificatele, dar în Excel ceva să scriem adresele electronice și nu știu ce legătură automat dacă în Publisher, în Publisher s-ar putea, dar de creat niște legături, eu pot să mă informez și eu. Cunosc puțin programul Publisher. O să încercăm și noi, dar să ne mai inițiem, să vedem poate împreună, să ne descurcăm, iată, pentru că este tot ceva util atunci când organizăm un seminar, să fie binevenit, adică automat să completăm cu numele, prenumele, conform adreselor electronice, conform formularului care îl completează. Bine, o idee bună, eu o să-mi o notez și dacă reușesc până la ultimul seminar care e dedicat programul PowerPoint, să mă reîntorc la tema asta și să o analizăm împreună. Și să discutăm cum facem. Poftim. Ok, sesiunea e pe sfârșit, iată mă anunț Zoom-ul că în 10 minute se termină sesiunea noastră. Eu vă mulțumesc mult pentru prezență, vă rog pentru idei, pentru comentarii, reveniți la chestionarul care se află în grupul creat pe Facebook, completați-o, scrieți acolo tot ce vă doare, ce ați dori să mai discutăm și ce ați dori să mai studiem. Vă mulțumesc, vă urez o seară frumoasă în continuare și vă dau întâlnire miercuri. Mulțumim mult! Da, asemenea. Mulțumim și succesie! Mulțumim! Mulțumim și noi frumos! Mulțumim și seară frumoasă! Sănătate! La revedere! Mulțumim!